De aceea hărăzit tu ești anume să stăpânești acum întreaga lume. Grâitor a tot ce te înconjoară, vei cuceri a lumilor comoară, tronind ca un titan printre titani și vei trăi în total 30 de ani. 30 de ani, o Doamne, vai, pentru atâtea bunuri care îmi dai, comor de vis și basm și de festin, eu cred, mărite Doamne, că e puțin. O fi, dar mai așteaptă, zise înaltul. Am să-ți mai dau din ce iau de la altul. Rotindu-și și blând privia în care eu, spre bou se îndreaptă Bunul Dumnezeu. Și zise, tu, pentru că ești bou, atunci ți-am hărăzit cele mai grele munci. Cu creierul să nu poți gândi, cu limba să lungă să nu poți vorbi, să ragi, să rumegi iarba neîncetat și să fii boule pe deasupra încornurat. În suferință crâncină și mută ca orice bou trăi vei ani 100. O, e prea mult, Doamne, pentru atâta jale, prea mare harul bunătății tale. Răspunse bietul bou plin de suspine, mă ia din ei și tu ești la vin veci. Bine, exclamă Dumnezeu, prea bine. Dă-i omule din ei vreo 20. Ha-au, se auzi de bălării, iar Domnul către câine rar vorbi. Tu, câine, iată, cât ai să trăiești, să dai din coadă și să lingușești. Să mâri și să murți pentru un ciolan și egoist, bănuitor, viclean, să latre către luna iurit, să lingi lui iaua care te-a lovit, ținut de unui împuf de alții în lanț, să fii și polițist, și comediant, și astfel, printre jave și dușmani, să-ți duci întreaga viață 40 de ani. O, răspunse câinele grivei, prea mult, Doamne Zău, mai ia din ei. Bine, îți iau, îi zise Domnul. Treci și omule mai tăi vreo 20. Veni la rând maimuța din poveste. Văzându-o cât de șugubiață este, eternul domn al zărilor și al humii i-a zis, tu ai să fii de râsul lumii, împetice și cu vopsea pe față, vei dănțui la circ ca o paiață. Vei face tumb de încerc pe trambuline, să-și bată joc copiii toți de tine, să cazi în cap și în picioare și dosul să-l arăsa fiecare. Te hrăni cu ierburi și castani și să trăiești vreo 40 de ani. E prea mult, Doamne, și este atât de mică. A zis maimuța cu mișcări zece. De ți se pare că e prea mult, maimuțică? Din anii tăi, dă-i omul vreo 10. Așa că omul, cum vă spui, trăiește cei 30 de ani ai lui, cei mai frumoși, cu visul și avântul, cu care l-a învrednicit preasfântul. Iubește, înalță imnuri către soare, femei și vin și flori și sărbătoare se îmbată de succes de noroc, se avântă în vraja culmilor de foc, trăindu-și, după cum fuse scris, 30 de ani de cântec și de vis. Pe urmă începe lucrul, nu e nou, să-și trăiască anii cei de bou. Se însoară, judiciu capital, ca și intrată în regnul animal. Se îndrăjește lumea surăstoarnă și, ca tot boul, poartă adesea coarne. După 50 de ani de azi pe mâine, devine rău și latră ca un câine. Te mârie cu arasina, te lingușește apoi ce spun pe mână. Apoi începe bietul găluță să-și trăiască anii de maimuță. Se împuzinează în trup, încălunțește, avea să zburde, dar se împleticește. Se înconvoie jalnic ca o drâmbă, poftiți. Face figuri frivole și se strâmbă, din șoldul îi atârnă cărul vechi, îi crește păr pe nas și în urechi, se vede și de ei, nu? Îi iese un neg, ăla nu se vede, devine sud și chel, și cei mai tineri își bat foc de el. Până într-o zi, cu membre inerte, închide ochii. Dumnezeu să-l ierte. Vai, Doamne, dacă ajung de colecuță, mâna scânger și mor, maimuță, n-ar fi mai bine oara să rămâi, cum hotărât ai tu din tâi? Păi, fiul meu, ai ce ți-ai dorit. De ce ești oare? Nu ești mulțumit. Morala, ca așa e omul. Când este greu, îl face vinovat pe Dumnezeu.